Mm. Mm. Wow. Wow. Huia. E cam greu să spunem pe asta, că în general nu ne place să recunoaștem chestii, dar tu ai fost vreodată prost? Tu ai fost vreodată prost? Ok, bine, gata, am înțeles. Trebuie să sari acum să-mi spui că vai, mi-a insultat inteligența, vai, mi-a rănit sentimentele, speranțurile și visurile și toate ideile despre viață și despre planuri, despre chestii. Da. Dar ce mă, mi-e sete. Și dacă nu beau când mi-e sete, degeaba îmi dai să beau când dai tu chef. E irelevant. Nu mai vreau atunci să beau. Ce iuț. Dar, hai să lămurim niște chestii. Ai fost vreodată prost și ai fost în stare să o recunoști sau doar te-ai victimizat și ai pasat toată chestia aia mai departe? E greu să recunoști uneori când sunt probleme, nu? Bun, băi, eu am fost prost. Da, știi? Și nu mi-a fost frică să recunosc sau să am amenajamente vis-a-vis de chestia cu modul în care acționez. Sau nu acționez, sau pur și simplu la lucruri se întâmple. Dar dacă te simți jignit că te-am făcut prost și ai de gând să dai vina pe cineva, poți să dai pe mine. E ok, nu mă deranjează. Bine, nu e ca și cum am avea suficient timp acum să facem niște chestii, să construim niște lucruri penibile și banale despre victimizare și să ne facem un nume cu asta, nu? Hai mă, ce dracu. S-a mai spus că mi-am bătut eu joc de copii și că mi-am jegmănit și chestii și țepuit. Da! Asta, uite, este o chestie despre care trebuie să o înfășurăm așa momentan. Da? Și să o aruncăm într-un colț. Nu ne pasă, să vorbim despre mine. Da, despre mine. Ce? Nu știi ce înseamnă despre mine? Păi uite, hai să-ți explic. Minele sunt locurile alea în care se duc minerii să sape în cer pentru a-ți produce ție un cărbune de calitate nobil, da? Din care oameni meșteșugiți îți vor face ție niște creioane din care se vor scrie povești pe care măta ți le va citi ca să poți să adormi liniștit și să ai mintea odihnită. Scuze, mama ta e o doamnă. Cu mulți alți tipi sunt la fel de doamne și pozează în doamne sfinte cu frica lui Dumnezeu și alte chestii. Și lumea, știi, pune botul la asta pentru că cine nu adoră o poveste de războinici adevărați care au luptat împotriva tuturor și tot ce vor e să mai trăiască încă o zi. Pentru că sunt onorabili. Dar știi tu cum e cu onoarea asta? Depinde de perspectiva din care o vezi. Dar să revenim la mine, alea, în care minerii fac chestii, din care se produc creioane, din care se scriu povești, pe care mama ta, care e o doamnă, ca și mulți alți tipi, da? Înțelegi ideea. Bine, hai să lăsăm asta totuși la o parte, pentru că unele lucruri chiar nu au gust, absolut deloc. Și chiar dacă unii papilele lor gustative sunt defecte, mai contează. De ce am fost eu prost? Băi, am fost prost făcut grămadă, dar totul vine cu o morală și am învățat o lecție, iar cine nu adoră o lecție învățată? Nimeni, pentru că majoritatea sunt repetenți la așa ceva. 13 ianuarie 2007. Da, fiule, asta este din antichitate. De pe vremea când Decebal ieșea la un vin cu Traian. Și puneau la cale, știi, cum să se nască România, o țară de asemenea onorabilă, prin suma alegerilor noastre. Și a fost o chestie, un mare pas. Pentru că, vezi tu, pe 13 ianuarie 2007,
eram în puști. Încă mai sunt. Dar atunci veneam în București, a fost ultima chestie pe care tata a făcut-o pentru mine. Ultima chestie din viața lui s-a întâmplat acum, în antichitate, pe care a făcut-o pentru mine. Și era vorba de a-mi oferi un job serios, în care se putea produce mult mai mulți bani și puteam avea o anumită stabilitate prin care puteam să-mi iau și eu elanul potrivit în viață. Dar cum am avut o educație excelentă, copil fiind, n-am știut să profit de acea oportunitate. Ba în drum și pe parcursul celor 9 luni, unde am lucrat acolo, am făcut atâtea chestii nașpa încât mi-este mie rușine acum. Dar, știi, exact precum un fruct sau o legumă, anumite lucruri trebuie să se coacă puțin înainte de a fi cu adevărat bune. Nu prea înțeleg chestia asta, dar încă încerc. Da, pe 13 ianuarie 2017 veneam în minunatul nostru oraș, capitala țării astea minunate, condusă de proști, pe care i-au ales tot proștii, ce vor povești nemuritoare. A furat, dar a și făcut. Da, bravo Românie. Pe 15 semnam acel contract în care eram angajat în locul acesta. Deci Besti este a 6-a pisică și a fost aruncată pe scări. Da, ne permite să facem paranteze. Acum vreo câteva luni, picior franjuri, coadă franjuri, coloană franjuri. Din păcate, coada e cu o treime mai scurtă și un picior nu a mai putut fi recuperat. Dar e mezina familiei. Dacă aș fi avut spațiu, erau mult mai multe pisici. Dar nu. Și e bine, sănătoasă. Trecând peste, apropo, mulțumesc tuturor oamenilor care m-au ajutat. Și nu sunt prea mulți. Dar, domnul Daniel, tot respect. Bun. Pe 17 ianuarie 2007 era prima mea zi de muncă în acel loc. Era o chestie fascinantă, pentru că noi așa, de la mărțișoare și alte tentative de joburi, ajunsesem acum într-un loc imens, enorm. Eram speriat. Eram un copil, eram speriat și când am văzut locul acela imens unde se făceau tuburi pentru instalații sanitare și înțelegeam ce dracu înseamnă extrudare și chestii, practic. Intrau granule de polietilenă, polipropilenă și se topeau la 4, 5, 600 de grade, depinde de ce temperatură era necesară pentru a se topi acele granule de, practic, plastic. Mulțumim dinozaurilor pentru ceea ce ne-au oferit. Amin, prieteni. Hai, țineți un moment de reculegere pentru ei, că dacă nu erau ei, probabil noi nu aveam plastic. Ba da, aveam, că se putea face. Practic, plasticul se face din grăsime, deci... Da. Și pariez că nu știe pe asta. Sau că margarina este mult mai aproape de a fi plastic decât hrană. Poftă bună, s-a întins pe pâine, știi? E tartinabilă. Dar, să revenim la oile noastre. Și la început eram fascinat, eram super încântat, era o reușită într-un fel aparte. Era o realizare și eram încântat de faptul că am șansa asta să fac chestiile astea. Eram al doilea cer. Ținând cont că sunt prost, foarte, am învățat destul de rapid cum funcționează lucrurile, cum se face toată chestia aia. Și da, veneau bani buni. Pentru că era un job, într-adevăr, serios, într-un loc unde puteai să evoluezi și mă fascina, literalmente, chestia asta. Dar vezi tu, când pleci de acasă cu o educație bună, faci ce face orice țărănuș prost. Cu plăcere. Hai să recunoaștem, să nu ne ascundem după deget, da? Și anume, începe să-i sărce la cap. Vin banii pe care îi irosești fără număr. Nu, la maneliști, că nu digeram nici atunci manelele, iar acum cu siguranță nu. Îmi pare rău. Am sechelele mele vis-a-vis de asta și nu s-a schimbat nimic. Da, și
hei, răsăm prostii, nu rezolvam nimic, nu încercam să fac ceva cu banii ăia, pentru că, hei, în sfârșit aveam bani. Și nu conta numărul lor, conta ce puteam să-mi cumpăr cu ei. Și în general cumpăram doar prostii. Dar nu, Doamne, mintea. De atunci acum, câte aș putea face? Nu mai face nimic. Mai trece tot prin acel proces, prin acele șocuri, până când ai învățat o lecție. Problema e ce faci după. Perseverezi sau evoluezi? Acum. Na. Fiecare alege să facă ce vrea. Dar despre asta este vorba. Am început să învăț, să câștig din ce în ce mai mulți bani și pur și simplu mintea mea o lasă razna. Începusem să dezvolt chestiile aia că știi, merit mai mult, că eu sunt nedreptățit, pentru că de ce să muncesc? Muncesc doar 12 ore și 24 sunt liber. Da, un program aiurea. Mai ales duminică noaptea să lucrez, era foarte confortabil, în timp ce toți își reveneau din mahmurarea după ce ieșeau din club. Dar în fine. Și am început să mi se urce lucrurile la cap, să nu înțeleg responsabilitățile, pentru că, hei, când ai drepturi, ai și responsabilități. Și dacă nu le balancezi corect, ghiși cine și-o fură. Am pățit-o. Da? Atunci, într-un anumit mod, am pățit multe altele după, când trebuia să-mi tai eu însă responsabilități și altora din drepturi, pe care nici măcar nu le meritau. Da, asta e altă poveste, o mototolim, știi, și oricum acolo. Revenim, că avem timp. Încă nu-i momentul și nici timeline-ul potrivit, linia aia în care să discutăm în timp. Mai e mult până atunci. Acum suntem în 2007. Te prins? Sunt bătrân, știu. Bun, și tot așa încercam să spun cât de nedreptățit sunt eu, cât de nedreaptă este treaba, în timp ce veneau ceilalți care și aveau responsabilitățile lor, și anume să iasă acele tuburi din mase plastice, să se producă cât mai conform posibil, pentru că era o toleranță în care puteai greși câțiva milimetri, evident, în unele cazuri chiar micrometri, atât de trebuia să fie, iar eu nu eram responsabil. Până când la un moment dat mă certam cu șeful de secție, pentru că el îmi spunea să fiu responsabil pentru că avem un soi de audit. Eu, ce? Te crezi tu, mă? Să-mi spui tu de cine sunt, că eu sunt, că fac cu dracu, nu știu ce. Cu toate că tipul mă salvase dintr-o eroare destul de stupidă pe care o făcusem. Da, era vorba de două tipuri de material diferit. Era un P80, da? Polietilen 80, material mai slab, și polietilenă 100, un material mai puternic, mai rezistent. Combinasem pe astea două și am dat o daună de multe mii de euro. Și tipul m-a protejat. Iar eu ca un porc, pentru că am fost și mi-o asum. Da? N-am fost responsabil. Apoi, aroganța mea, stupiditatea mea mi-a adus evident și concedierea și de apoi a urcat și a urmat o perioadă foarte nașpa. Dar hei. Am învățat lecții. Da? M-a schimbat chestia aia. Și atunci am descoperit că uneori când lucrurile sunt încă e rece, favorabile, stai că vine morala, ține-te bine, că avem morală, avem dezlegare la morală. Păi chiar avem dezlegare la morală. Când toate lucrurile și condițiile te fac să fii prost, arogant, bășini și fițe și ifose, pentru că tu crezi că se cuvine, pentru că tu crezi că meriți, pentru că ai crescut într-un mediu în care s-a oferit totul pe tavă, mă vezi? Fii responsabil. Chiar dacă nu știi cum se face, învață să fii responsabil. În viață, învață să fii matur și să gândești cu maturitate. Pentru că tot ceea ce ai s-ar putea să pierzi într-un moment de aroganță. Și nu știu despre tine. Știu despre mine. Dar s-ar putea să nu mai poți să iei de la capăt. Dar până în alta, asta e lecția pe care am învățat-o eu. Ce faci tu, e alegerea ta. Încă avem democrație. Ciuși!